Sunt câteva întrebări care se nasc aici. Ce facem cu buruienile care au tendința să răsară mai mult într-un astfel de teren? Da. Vă rog. Deci, foarte bună întrebare. Asta și de la dumneavoastră și asta da fermiere. Dar, este un dar. Aici, la noi, în mijlocul de rânduri, sunt resturi vegetale. Resturi vegetale e acopere, nu se lasă buruiane crește așa simpli, crește ușor ca la terenul convențional lucrate, discuite. Asta e, adică ziceți că covorul acela vegetal nu va lăsa? Adică, deci resturi vegetale care în mijlocul de rânduri nu se da ieșire așa ușor și repede burienele. E în umbra. A umbra nu da dezvoltat. Și asta e răspunsul la întrebare dumneavoastră, da? Sunt mai ușor de stăpânit buruienile într-o astfel de tehnologie, ziceți? De ce spune că în orice tehnologie trebuie să urmărim stăpânirea buruienele, dar aici resturile vegetale este ajutorul nostru, adică să diminuim folosirea erbicidelor. Asta răspunsul, adică la întrebare dumneavoastră, adică ce noi am învățat pe școală, pe facultate agronomice, acum e invers. Vreau să vă întreb despre această tehnologie care merge foarte bine, după cum am văzut și în state precum America, Brazilia și toate țările cu agricultură dezvoltată. Trebuie să ținem cont că el acolo au glifosatul ca și substanță permisă. Da. Să nu avem românii o barieră, adică aplicăm o tehnologie, dar nu avem și aceleași mijloace de după. Da. De asta vreau să știu cum scăpăm de buruie. În cazul în care se glifosatul interzice, aici tehnologia tot ajute natura pentru noi, ajute natura resturile vegetale de supra. Tehnologia nu preconizează, nu presupune incorporat resturile vegetale. Când am incorporat, am dat asta umbra în pământ și începe provoca creștere buriane. Aici el spune tehnologia mzurii se da șans mai bun se combatere cu burienele, adică dacă, spunem, în viitorul interzicerea un DAP-ul, noi avem un protector care e deasupra, noi doar ușor lucrăm cu erbicide clasice, da, combatem cu burienele. Aici multe se sperie, da, asta cum vine burianul la terenul nelucrat. Nu, când acolo resturi vegetale și strat, adică din primul an, din doilea an, deja la 5-20%, tu diminuim folosirea erbicidelor.